Salut, Burlacu, ce faci? Da, ce fac? E că am niște bani și nu am ce face cu ei. Am o idee, hai să le dăm la săraci. Știi că e bună idee. Let's go! Așa, dragi prieteni, am 3 stocuri aici, câte 3000 de lei. Haideți să cătăm oameni săraci care au nevoie mai mult decât mine de ei. Let's go! Vorbiți în română? Poftim? Vorbiți în română sau nu? Nu. Vreau să vă întreb ceva, uitați voi că am aici 3000 de lei. Dacă îmi spuneți ce ați faceți cu banii, vă dau. Dar ce ați faceți cu banii? De că vă dau amul banii, ce faceți mai departe? Să vă îmbrăcați de iarnă? Da, mai departe? La mâncare ați vă cumpărați? Da? Bine, iarna, ca bă. Bine, bine vă dau 3000 de lei. Da. Într-adevăr, știți, mă bucură faptul că e foarte greu să găsești un om nevoiaș, adică sunt foarte puțini. Dacă înainte erau mega mulți, ori că e fric, nu știu, dar am într-adevăr din ce în ce mai puțini, undeva jumătate de oră căutăm și nu putem găsi. Vorbiți român? По-русски? Ладно, по-русски. Смотрите, у меня есть 3000 лей хочу вам. Если скажете, что будете делать с ним? Что? Mai scurt, el nu poate vorbi, cred că merită să-i dăm lui banii. Вот, держите. Держите. Cred că nu mai este necesar să-l întrebăm, adică ce să fac cu banii, fiindcă într-adevăr nu poate vorbi. Apropo, el ne-a chemat să mergem la dâns să vedem cum trăiește. Mulțumesc? Da. Și am gândit că ultimii bani să-i dăm aceste doamne care sunt de numărul 1. Fiindcă într-adevăr eu consider că e foarte greu să stai toată ziua aici în fric și un chețel de flori să-l vinzi. Nu știu, părerea mea e că ei într-adevăr merită. Așa că ultimii 3000 de lei ușori se duc la dânsa. Vedem. Doamna, vreau să vă dau niște bani. Pentru ce? Pentru ce? Pentru flori, dar nu le iau. Dar vă promit să vă cumpărați de mâncare. Băi, nu trebuie, e flori. A? Nu eu flori, vă dau așa, țineți. Țineți. Luați! Vă dau din suflet. Azi vă mers, nu știu. Nu știu. Țineți, doamnă, serios vă spun. De ce îmi dai tu? De ce îmi dai tu atâția bani? Acolo nu sunt mulți, 3000 de lei, dar vă cumpărați de mâncare și ceva roșu. Dar vă luați amuia, vă duceți acasă. Da. Dăjeți-vă, vă duceți acasă. Sănătate. Vă duceți acasă, da? Da, și așa. Ce vă cumpărați de mâncare? Dar cum te cheamă? Mihai. Să te scriu la cerc la sănătate. Hai, mersi mult, sănătate. Dar cinstit din toți 3 oameni, practic, lui doamna asta cel mai plăcut mi-a fost să-i dau banii. Știți de ce? Fiindcă nu vrea să-i primească. Adică o spus, ori cumperi flori, ori banii nu eu. Dacă cinstit, simt o oarecare ușurare că am făcut azi
oarecare bine la oameni nevoiași, dar părerea mea este că dacă vrei să faci bine, nu trebuie de arătat asta la public, la lume. Asta e ceva personal, ceva ce faci bine pentru tine, ți să fie în suflet mai ușor că ai ajutat un om nevoiaș. Însă eu, prin faptul că filmez când cumpăr ceva de la persoane, eu vreau să demonstrez la o țară întreagă că, din păcate, cu bani poți cumpăra nu numai un lucru, o sutie sau ceva gen, poți cumpăra demnitatea unui om. Și eu am arătat sume foarte mici, pe când alți oameni cu milioane cumpără dragoste, cumpără, nu știu, niște lucruri imense. Oameni buni, eu sper și copiii cei care mă urmăriți, nu spun fani, dar oamenii care mă iubiți, care mă urmăriți, vă place ceea ce fac, luați urmări de la cei ce vedeți, cei ce filmez și nu repetați aceste lucruri. Nu vă comparați cu bani, fiindcă, da, cu bani de acord poți cumpăra orice, dar nu poți cumpăra sufletul, da? Sufletul, dragostea, asta e dragostea față de tine personal. Eu înțeleg că la noi în țară este foarte mare sărășia și înțeleg să avem toți nevoie de bani, dar haideți să nu uităm că banul este doar o hârtie, o materie primă, care acum o avem, acum nu avem. Fiți mai buni, faceți bine și când faceți bine, faceți pentru voi, nu pentru ca să vadă cineva sau să demonstrați cuiva că ați făcut bine. Eu vă doresc la toți prosperitate și tot binele din lume. Dar noi ne vedem duminica viitoare cu un nou video. Cu voi a fost Burlacul, pa, pa! Eu propun să mergem spre omul cu chitara care cântă, fiindcă părerea mea e că omul nu stă pur și simplu și cerșește, dar încearcă să facă ceva pentru asta, cântând, aducând, nu știu, zâmbete și energii pozitive pentru oameni. Hai să întrebăm pe dâns ce să fac cu banii, dar oricum, indiferent ce ar face, cred că ultimii bani, ultimii 3000 de lei o să meargă la el. Am 3000 de lei. Domnule, am 3000 de lei și am gata să-i dau dacă cântați o critică în limba română. 3000 de lei vă dau dacă îmi spuneți ce să faceți cu banii ăștia. Să-i dau în primul rând în mai mulți pentru susținerea lui domnul Chesoacă. Poftim? Pentru susținerea primarului general Gheorghe Chesoacă. Pentru Gheorghe? Și banii să-i dați domnul Chesoacă? La primărie. Da, la primărie. Bine, nu dau bani, de lui Chesoacă.